Bună ziua, mulți stimați agricultori! Astăzi, împreună cu doamna director de la IPA, doamna Coșalec, am decis să informăm agricultorii din Republica Moldova și publicul larg despre lucrurile și evenimentele care au loc la Ministerul Agriculturii și la IPA inclusiv. Deci, în primă fază, aș vrea să vă informez că la nivel de Ministerul Agriculturii s-a finalizat primul proces de reorganizare și reformare, în rezultatul căruia a fost creată Direcția Industriei Alimentare. Astăzi suntem în proces de selectare a candidaților la funcții de conducere în această direcție. A fost creată Agenția de Plăți și Analiza Prețurilor, nu agenția, dar Serviciul de Analiza Prețurilor și Pieților, lucru care este extrem de important pentru creșterea potențialului economic al agriculturii din Republica Moldova și mai ales în condițiile atât de grele, de concurență atât de puternică în regiunea bazinului Mării Negre. Evident că un astfel de serviciu este foarte și foarte binevenit și va veni cu un foarte mare plus valoare și în ajutorul agricultorilor din Republica Moldova. Acum, când vorbim despre AIPA, să știți că în luna decembrie anul 2022 a fost finalizat un proces de audit din partea Uniunii Europene a AIPA. Ea a fost catalogată și clasată și apreciată foarte înalt de către structurile internaționale și Ministerul Agriculturii s-a preocupat, începând cu luna ianuarie anul curent 2023, de reorganizarea și fortificarea acestei agenții extrem de importante pentru dezvoltarea agriculturii din Republica Moldova. Deci, în primul rând, s-a finalizat primul proces de dublare, asta este una dintre cum, de dublare a numărului de angajați și pe această cale vreau să vă spun că dacă în 2010, când a fost organizată această agenție, aveau un buget de 400 de milioane, astăzi vorbim despre un buget de 1,5 miliarde lei, inclusiv cu același număr de angajați, lucru care face ca activitatea să fie una extrem și extrem de solicitantă. Supra-solicitarea angajaților de la IPA, evident că duce la tergiversarea unor procese sau la lipsa de calitate și aceste lucruri au fost ținute cont de ele și este o primă majorare a numărului de angajați de la IPA. Evident că vorbim despre dublare. Dacă vorbeam despre 75 de angajați, astăzi vorbim despre încă plus 75 de locuri. A fost semnat statele de plată și noi considerăm că până într-o săptămână maxim se vor deschide concursurile și se va începe procesul de angajare. Evident că este puțin numai numărul de personal, este vorba și despre majorarea salariilor și Ministerul Agriculturii are o înțelegere la nivel de guvern cu tot guvernul și această decizie este susținută. La următoarea rectificare bugetară care va avea loc până la sfârșitul lunii iulie, va fi acordată și majorarea de salarii angajaților AIPA, pentru că, evident, nivelul jos de salarizare duce la lipsa de atractivitate pentru ocuparea locurilor de muncă și lipsa de motivare personală pentru persoanele care sunt angajate și astăzi noi vorbim despre personal înalt calificat, cu care muncește cu foarte multă dăruire de sine și doamna Coșelec o să ne spună care au fost succesele de-a lungul anilor. Evident că Ministerul Agriculturii pentru a fortifica AIPA întotdeauna prevede și linii bugetare noi. Pe data de 5 iunie va fi semnat la nivel de între Ministerul Agriculturii și Guvernul Republicii Moldova și Banca Mondială un credit de 55 de milioane de dolari care prevede o componentă de 6,5 milioane de dolari pentru fortificarea AIPA și ANSA. Sunt două agenții ale statului Republica Moldova, de care depinde de una bunăstarea și modul în care sunt subvenționați agricultorii și a doua, când vorbim despre ANSA, este agenția care garantează că produsele care ajung pe masa cetățenilor din Republica Moldova sunt sigure pentru a fi consumate. Evident că din aceste linii bugetare care noi le vom crea începând cu luna iulie, vor fi fortificate, cumpărate softuri și multe, multe alte tipuri de probleme cu care se lovește astăzi AIPA, vor fi soluționate din contul acelor resurse financiare și în final noi vom avea o agenție
mai puternică, cu mai multă lume, cu programe solide din punct de vedere al performanțelor sale, care o să permită, evident, rezultatul cel care este așteptat de toată lumea, procesarea mult mai rapidă a tuturor cererilor din partea agricultorilor și efectuarea de plăți către agricultori. Pe această cale aș vrea să transmit cuvântul doamnei Coșalâc. Doamna director, vă rog frumos. Mulțumesc, domnul ministru, stimați reprezentanți mass media, bună ziua. Într-adevăr, cum a menționat domnul ministru, restructurarea instituției a fost o prioritate pentru minister și ne bucură foarte mult că în termen proxim a fost posibil realizarea acestui proces. Ne așteaptă activități multe interesante de fortificare, de dezvoltare a capacităților, ceea ce o să o asigurăm în termen foarte proxim. Referitor la valorificarea Fondului Național de Dezvoltare Agricultură și Mediul Rural, cum a menționat domnul ministru, în acest an avem pentru a administra 1 miliard 500 de milioane de lei. De fapt, este suma, aceeași sumă sau identică cu anul 2022, începutul anului bugetar. Vreau să informez că la situația actuală, la ziua de astăzi, agenția deja a distribuit pe contul beneficiarilor de subvenții 600 milioane de lei. Este o sumă impunătoare care, în termen proxim, a fost posibil a fi distribuită către beneficiarii de subvenții. Și când zic beneficiarii de subvenții, mă refer la cele programe care sunt implementate pe parcursul mai multor ani de către AIPA, și anume subvențiile post-investiționale, dintre acești 600 de milioane, 80% au fost orientate anume către producătorii agricoli care au efectuat investiții pe parcursul anului 2022. 463 milioane de lei au fost orientate spre aceștia și vorbim de 2853 de producători agricoli care au primit sprijin financiar. Din aceste surse, cele mai multe, sau 21%, au fost orientate spre dezvoltarea infrastructurii post-recoltare și procesare, vorbim de 127 milioane de lei, și anume acestea contribuie la plus valoare adăugată în agricultură. Subvenționarea tehnicii și utilajului agricol, și ne referim inclusiv la cel nou util minitil, care ponderează 16% din valoarea subvențiilor sau 100 milioane de lei au fost orientate anume spre dotarea entităților economice cu astfel de echipamente, revitalizarea sectorului zootehnic și înființarea, modernizarea plantațiilor multianuale cifrează câte 10% per domeniu, iarăși vorbim de circa 60 milioane de lei pe fiecare domeniu în parte, dar și foarte mult este solicitată rambursarea ratei la creditele accesate de producători agricoli, vorbim de 80 milioane de lei care deja au fost distribuite pentru producătorii agricoli sau 14% din totalul sprijinului financiar. Și nu vreau să mă opresc doar aici, vreau să vorbesc și despre acele proiecte care au fost selectate în anul 2022 și care au demarat în anul 2023. Vorbesc despre 30 de entități economice nou create, care s-au lansat prin programul Startup și vorbim anume de tineri, fermieri, femei, fermieri și migranți reveniți de peste hotarele țării, care s-au lansat în premieră într-o activitate economică. Pentru dezvoltarea acestor proiecte au fost debursate 11,5 milioane lei și avem deja inițiate procesul de dezvoltare a afacerilor. De asemenea, un alt program care contribuie la îmbunătățirea nivelului de trai și de muncă în mediul rural, dar și la dezvoltarea localităților noastre, este cadrul normativ prin care autoritățile publice locale au fost beneficiari de sprijin financiar. Doar în anul 2023, 110 localități au demarat implementarea proiectelor pe acest segment. 88,7 milioane de lei fiind distribuite către autoritățile publice locale și demarat procesul de implementare a proiectelor. Vorbim de proiecte ce contribuie la îmbunătățirea și dezvoltarea infrastructurii adiacente exploatații agricole, anume cale de acces, drum sau pod, apeduct, sistem de canalizare, care are ca finalitate exploatația agricolă. De asemenea, au fost achiziționate echipamente pentru întreținerea spațiilor verzi, întreținerea drumurilor, dezăpezirea acestora, precum și alte proiecte de domeniu cultural, dotare cu echipamente pentru case de cultură, biblioteci. Deci 110 proiecte au fost demarate în anul 2023 și finanțate din intermediul Fondului Național de Dezvoltare Agricultură și Mediul Rural. Un alt domeniu destul de solicitat, care a demarat în anul 2022, este implementarea programului LIDER.
În acest an avem deja 250 proiecte orientate prin intermediul celor 37 de grupuri de acțiune locală. Vorbim de 17,3 milioane de lei, ce au demarat și avem și finalizate în acest an, doar în 5 luni a anului curent. Respectiv, vedem că este o solicitare foarte activă din partea grupului de acțiune locală ce identifică în localitățile Republicii și proiecte investiționale conform strategiei naționale de dezvoltare locală și care se valorifică prin intermediul Agenției de Intervenție și Plăți în Agricultură. Toată această activitate a fost posibilă a fi realizată cu un efectiv minim de 62 de unități. De fapt, 73% din capacitatea noastră fizică a fost posibilă prin valorificarea celor 600 milioane de lei în 5 luni ale anului. Depunem tot efortul pentru un termen proxim a ne asuma angajamentele față de producătorii agricoli care au depus cereri în anul 2022 și iarăși în acești termeni proxim să achităm cererile care au rămas în proces de examinare în cadrul agenției. Odată ce vom fi fortificați, odată ce va spori numărul de personal în cadrul agenției, va fi posibilă diminuarea termenului de examinare a dosarelor, distribuirea programelor noi de subvenționare per subdiviziuni separate, va fi posibilă verificarea corectă, transparentă, cu riscuri minime de fraudă, de corupție a dosarelor depuse de producători agricoli, dar și ne propunem foarte mult să digitalizăm procesele interne, inclusiv dezvoltarea platformei de depunere online a cererilor. Avem, Dominici, cum ați menționat și dumneavoastră, niște obiective foarte bine determinate care, cu susținerea guvernului, cu susținerea partenerilor de dezvoltare, ne le propunem să le realizăm cât mai repede pentru a eficientiza activitatea instituției noastre. Mulțumesc, doamnă director. Eu sunt sigur că procesul își va lua o viteză și mai mare după ce noi vom avea surse financiare adiacente, pentru că în final noi vorbim despre bani, pentru ca să putem să implementăm toate proiectele care le avem la nivel de dezvoltare a IPA și cu acest proiect Agri, eu cred că noi vom finaliza până la finele anului 2023 un amplu proces de fortificare pentru digitalizarea proceselor ca agricultorii din Republica Moldova, care an de an depun dosarele sale, se le depun deja în format electronic, fără prezentare fizică, ceea ce o să reduc foarte mult din birocrație, cozi și multe alte lucruri. Și va majora procesul de lucru. Mai mult ca atât, eu vreau să vă informez pe această cale că la rectificarea bugetară Ministerul Agriculturii s-a dat în plus 100 de milioane de lei, fapt care va permite deschiderea măsurilor de subvenționare a accizii în totalitate la agricultorii mici, micro, mici și mijlocii și 30% la agricultorii mari. Practic lucru care va îmbunătăți starea financiară a agricultorilor din Republica Moldova și conform noii legi numărul 71 de subvenționare care a fost votată în Parlamentul Republicii Moldova în primăvara anului curent, noi practic am prevăzut că când vor fi depuse pentru măsura motorină și inclusiv subvenționarea laptelui la litru de lapte și cap de animal, vor merge ultimele două luni a anului 2022, vorbim de luna noiembrie-decembrie 2022 și primele șase luni ale anului 2023. Așa că pe această cale informez agricultorii să-și adune, să-și pună în regulă facturile, că o deschiderea, finalizarea lunii iunie se va deschide măsura de subvenționare a accizei la motorină și inclusiv la litru de lapte și plățile pe cap de animal. Noi vrem să vă informăm, stimați agricultori și cetățeni, că Ministerul Agriculturii împreună cu AIPA sunt axați și muncesc zi de zi în interesul agricultorilor. Noi dezvoltăm relații de parteneriat și în afară de interesul agricultorilor, pe noi nu ne interesează mai mult absolut nimic. Deci asta este obiectul muncii noastre, este interesul nostru și muncim pentru prosperitatea și pentru creșterea economică a Republicii Moldova, inclusiv pe dimensiunea agriculturii. Vă mulțumesc frumos! Dacă aveți. Spuneți-ne, cum vedeți, este mult puțin 100 de milioane care vor vedea acum rectificare, condițiile în care agricultorul avea nevoie de mai mulți bani. Când vorbim despre a avea nevoie, trebuie să înțelegem la ce. Deci noi avem 100 de milioane pentru a deschide măsurile de compensare a accizei și plăților, începutul de plăți pe cap de animal.
Va mai fi rectificare la sfârșitul lunii iulie și atunci, dacă noi am cerut 624 de milioane, evident când s-a oferit 100, următoarele rectificări bugetare o să prevadă și celelalte sume de bani pentru măsurile care sunt deschise la AIPA. Noi am început anul cu 1.425 de milioane, evident că guvernul a oferit Ministerului Agriculturii 1.500 de milioane, ceea ce înseamnă că practic în totalitate este acoperit necesarul de bani pentru a face plățile pe programele de subvenționare și măsurile de subvenționare pentru anul 2022. În anul 2023, că așa se lucrează, noi subvenționăm post-invențional sau în avans. În anul curent, agricultorii, în baza regulamentelor și legii subvenționare, fac investițiile. În luna octombrie-noiembrie depun, pe data de 15, depun la subvenționare dosarele sale de subvenționare, că marea majoritate, cred că în proporție de 80%, sunt depuse în octombrie-noiembrie, pentru anul de investiții curent 2023. Și după care, în 2024, vor fi plătiți subvenții. Deci nu există acum nimic diferit de anii care au fost înainte. Deci noi nu vorbim astăzi despre o lipsă de finanțare pentru proiectele care deja au fost depuse. Deci ele sunt acoperite în totalitatea sa. Noi am avut nevoie de această 100 de milioane de lei ca să putem să deschidem măsurile de subvenționare pentru acciza la motorină și cap de animal și litru de lapte. Măsuri extrem de așteptate pentru agricultori. Pentru că asta înseamnă cu adevărat bani care ei vor încasa în conturile lor și vor reduce din costuri și din cheltuielile care le-au făcut. Și o întrebare legată de restanțele pentru subvenții, ele erau mari, se mai micșorează, nu? Deci noi nu cred că trebuie să folosim cuvântul restanțe. Noi vorbim despre subvențiile care au început plățile lor de la 1 ianuarie 2023 și ele merg în proces absolut normal de lucru cu... Să înțelegeți că la Ministerul Culturii și inclusiv la AIPA toată lumea este axată pe interesul agricultorilor. Și drept dovadă, eu vreau să spun că am rugat odată pe doamna Coșalec, că toți spuneau că înainte nu știu ce. Deci chiar dacă era 400 de milioane tot bugetul în 2010, în primele 5 luni ale anului s-au lucrat în jur de 125-130 de milioane de lei. Și noi am ajuns la un nivel de performanță și atenție, fără de a reduce din calitatea lucrării dosarelor, din seriozitatea lucrării dosarelor, pentru că noi vorbim despre posibilitățile de fraudare, de corupție și multe, multe alte lucruri care au fost eliminate, se facă plăți de 600 de milioane de lei, bani vii care au ajuns în conturile agricultorilor din Republica Moldova. Deci credeți-mă că modul în care lucrează AIPA astăzi vorbește despre profesionalism, devotament și aliniere pe interesele agricultorilor din Republica Moldova. Astea sunt caracteristicile care eu le-aș da drept calificativ angajaților de la AIPA la etapa actuală. Și un super profesionalism, pentru că în atâția ani, oamenii care lucrează la această agenție și-au ridicat nivelul său de profesionalism la un nivel incredibil și, iarăși, atitudine extrem și extrem de interesată în plăți pentru agricultorii din Republica Moldova. Deci așa aș cataloga eu astăzi munca AIPA. Spuneți-ne, domnule ministru, cum comentați avizul destul de neclar al guvernului vis-a-vis de proiectul de lege înaintat de deputatul Turca legat de restituirea TVA-ului în agricultură? Guvernul a dat așa un aviz cam neclar și agricultorii nu sunt de acord. Avizul nu este neclar, avizul era foarte clar, el a fost anulat și următoarea ședință va fi dat o altă aviz. Pozitiv? Va fi un aviz de susținere a amendamentelor domnului Trupca la proiectul de lege înaintat tot de domnul Trupca. Vă mulțumesc frumos!